Bine v-am găsit la un nou episod. Da, episodul 5. Așa, de ce? Bun. Da, aici am vrut să fac ceva, dar nu mi-a ieșit. Da, și trebuie să înlocuiesc un nisip, mult nisip. Așa, tac, tac. Off crafting. Bun. Da, de ce e aici așa? Bine, ce vom face în acest episod? Nu știu. Chiar nu știu. Da. Sper că am găsit fier sau nu. Sau mi se pare? Da, mi se pare. Ce vreau să fac? Asta. Așa. Piatră pun acolo. Cele mai importante vor fi aici. Aici lemnul. Opa. Așa. Mâncarea va fi aici. Aici va fi astea. Dropurile de la monștri. Asta îmi creează lag. Uite. 40. Ce? 60? Și când dau asta 30. Bun. Aici va fi nisipul, sandstone-ul, tot ce e din deșert mai bine. Ce dropurile. Așa. Și în ultimul ce stă aici va fi bun. Da, vă place skin-ul meu? Ok. Așa. Facem niște lemn, adică bețe. Pac. Pac torțe. Da. Ce vreau să facem în acest episod? Să minăm mult. Vom mina chiar foarte mult. Dar știu că am găsit niște iron. Unde am pus-o? Uite la aici. Mă. Crezi că te ascunzi de mine, da? Da. Ne trebuie asta, minereuri. Pentru că în casa asta să ne petrecem noi toată seria și vreau să fac tot felul de minunății. De exemplu, acolo va fi o scală unde va duce la o casă care zboară și în partea aia și în spate. Deci, multe chestii. Multe chestii fac Spider. Trebuie să pun niște torțe în casă, neapărat. Așa. Bun. F7 activăm. Perfect. Punem aici. Aici. Și una la crafting. Punem aici, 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 aici. Aici, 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 aici. Și linia asta. Câte 1, 2, 3, 4, bun. Perfect. Nu vreau să se mai spawneze mobi. Nu-mi plac să se spawneze mobi. Nu-mi plac, doamne, nu-mi place să se spawneze mobi. Pentru că sunt enervanți. Să zic așa. Și ce? Aici va rămâne așa. Atunci să facem ceva gen așa. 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 Dar nu e simetric. Atunci așa. Aici va fi 3. Nu, atunci nu mai trag linia asta. Da, se va face. Știi ce? Prima oară vedem astea.
Ca să vor rămâne așa. Of, mamă, dar n-am pornit timerul. Oh, fucking way. În fine. Mă voi uita din când în când așa, în fine. Și cum să fac să meargă așa printre ele? Perfect. Da. Acum voi spuneți, cred, că sunt cam multe torțe. Dar n-am ce face dacă se mare casa. Dar măcar acum nu se mai spawnează. Așa, perfect. Să facem... Da, deja mai am torțe, perfect. Mai trebuie să luăm căul. Așa, mai face torțe. Bun, perfect. Ce am vrut să fac? Asta să fac aici. Ce am vrut să fac? Da, ușă, da, da. O ușă, perfect. Se face seara. Patul ăsta. Nu știu unde am să-l pun. În fine. Unde am pus aia? Aici am pus aia. Așa. Are un pickaxe. Facem o sabie. Da, și facem și o lopată pentru că vom mai strânge sandstone și toate prostiile alea. De ce nu pot? Vin după o scurtă pauză, că nu știu ce nu pot să... Apăsam pe Z. Da, perfect. Da, punem astea. Să vedem ce pot să pun asta. Sharpness. Sharpness white. Knowback. Să pun nu pun knowback. Bun, deci luăm de aici. Vorbal. Destruction flame, da. Punch. Power. Fortune. Eficiență. Fire aspect. Tones. Bun, deci asta este incredibil de tare. Protecție. Fortune. Eficiență, unbreaking. Am pus unbreaking pe asta. N-am pus de să pun. Smite. Nu. Cam atât. Fortune, breaking. Breaking, da. Să căutăm aici. Să căutăm. Uite, am grei. Bun. Da. Acum mergem să minăm. Asta mă face. Da, să cât timp mai am. Da. Cred că vom mina episodul viitor. Acum vă face închid pe asta. Iar nu pot să dau. De ce, Doamne, nu pot să... Aha, acum. Repede. Unlocked. Eficiență, unbreaking. Și atât. Da. Și cam atât și cu acest episod. În acest episod n-am făcut cam nimic, dar în următorul episod vom mina. După aia vom face căsuța mai mare, chestii, aparate. Și ne vedem. Bye!